Bun găsit la o nouă ediție a interviurilor Feminist pe Bune, un proiect curajos dezvoltat de Tudor Communication, în care aducem în lumina reflectoarelor profesioniști de marcă din domenii diverse, susținători ai feminismului românesc. Sunt Daniela Palade Teodorescu, director editorial Tudor Communication, iar interlocutoarea mea de astăzi este Roxana Dumitrache. Bine ai venit, Roxana! Bine te-am găsit! Mulțumesc pentru invitație, Daniela! Cu multă plăcere, pentru cei care nu te cunosc încă, dăm voie să spicuiesc câteva lucruri dintr-o prezentare pe care am pregătit-o și din care a trebuit să selectez, pentru că ai foarte multe lucruri la activ. Așadar, pentru cei care nu te cunosc încă, Roxana Dumitrache este coordonatoare de programe culturale la Institutul Cultural Român din Londra, doctorandă în științe politice și epistemologie feministă. A studiat științe politice la Școala Națională de Studii Politice și Administrative din București, are un master în studii europene la London School of Economics and Political Sciences. A lucrat ca șef de comunicare și strategie, dar și ca asistent parlamentar în Comisia Europeană de la Bruxelles, iar în cadrul acestei instituții a coordonat activitatea de cercetare pentru două dintre viitoarele politici și directive pentru statele membre, punând accent evident pe egalitatea de șanse și nediscriminare. Este autoarea cărții Papa Nicolae și alte povestiri foarte scurte, publicată la editura Polirom în 2019, o culegere de istorie în care autoarea explorează condiția femeii într-o lume a bărbaților. De asemenea, este una dintre cele 100 de povești de implicare civică în antologia Forța Civică a Femeilor, apărută la aceeași editură Polirom. A publicat articole despre dimensiunea de gen în politici publice, societate civilă, drepturile minorităților și ale femeilor. Eu una am remarcat-o în urmă cu 5 sau 6 ani, cred, la conferințele TEDx Women on Now, cu discursul Cum se roagă o feministă, care a propulsat-o ca fiind una dintre cele mai credibile voci ale feminismului în România. Feminismul pe care îl promovează este unul despre empatie și solidaritate, despre autonomie și libertate în cel mai extins grad pe care îl comportă acest termen. Așadar, Roxana, trecem direct la întrebări. De ce să fii feministă? Bine, din ce am citit eu, la un moment dat ai și spus că aproape te-ai născut feminist. Cum e povestea asta, de fapt? Încep prin a-ți mulțumi pentru curajul extraordinar de a aduce o temă grea în piața ideilor. Cred că cumva cariera ta e o serie de acte curajoase, pentru că tot, cel puțin în privința mea, tot datorită ție, a existat prima copertă feministă din România la o revistă mainstream pentru femei și un număr dedicat exclusiv sănătății feminine. Ori eu nu cred că există, cel puțin în activitatea publicistică românească, o formă mai puternică de solidaritate feminină decât acel număr și, sigur, toată munca de construcție. Da, putem să spunem că a fost revista Avantaje, cred că era 2016, în care am vorbit despre feminism cu feminitate. Exact. Și da, a fost o apariție binevenită, care a demontat unul dintre miturile care circulă despre feminism, cum că feministele sunt așa niște femei mai neîngrijite, mai delăsătoare, ceea ce contrasta evident cu felul tău de a fi și cu feminitatea care emană din toți părinții. Așadar, de ce ai ales să fii feministă? Nu cred că a fost o alegere, în sensul că nu a avut datele perfecte ale unei alegeri. Nimeni nu cred că alege să fie feministă sau feminist, din simplu motiv că e o etichetă greu de purtat. E o etichetă care mai degrabă o stilizează și creează reacții puternice, duce la critică, la ostilitate, la sarcasm, tocmai pentru că feminismul nu e înțeles. Sau dacă e înțeles, e înțeles într-o cheie eronată, parțială, ca o formă de militantism, de stridență ideologică, de căutare de atenție chiar,
de război împotriva bărbaților. Asta e o sintagmă pe care văd că revistele și presa o tot rostogolesc în mod eronat, bătălia între sexe, tot felul de sintagme belicoase care sunt asociate feminismului, când de fapt nu e asta. Eu am avut privilegiul intelectual, în primul rând, a mă forma într-un spațiu al ideilor feministe. La SNSPA, în apropierea Mihailei Miroiu. Dar anterior, trebuie să recunosc că, de fapt, eram cumva feministă, proto-feministă, să zicem, pentru că femeile din viața mea, fără să știe, respectiv bunica mea paternă, cea care m-a crescut, este probabil cea mai mare feministă a României, dar nerecunoscută ca atare. Nu are un mandat de feministă. E un exemplu de femeie, ca multe din femeile din România, care a rămas văduvă la o vârstă fragedă și care și-a crescut 3 copii, a purtat în facultate, având grijă și de copiii altor oameni, pentru că este educatoare. Deci exemplu cumva de forță feminină și de rămânând solidară cu alte femei, pentru mine e o mostră de feminist. Chiar dacă, sigur, dacă o întrebe bunica mea, ea o să spună nu sunt feministă. Deci cred că feminismul m-a ales pe mine și cred că cumva feminismul e de fapt nevoia de a vedea că așteptările și interesele feminine sunt reprezentate politic și în piața publică, sunt aduse. Teme care intersectează mai degrabă experiențele feminine, cum ar fi maternitatea, îngrijirea copiilor, a vârstnicilor, văduvia, de ce nu, familiile monoparentale, pentru că, în general, mamele sunt cele care rămân și își cresc copiii singure, violența domestică, în sfârșit, teme care intersectează prioritar viețile feminine, își găsesc loc pe agenda publică și nu la periferia ei, ci ca teme importante și netrivializate. Feminismul, despre asta e vorba, de fapt. Pot spune cumva că ai experimentat matriarhatul, apropo de bunica ta paternă cu care ai crescut? Nu aș spune neapărat matriarhat, deși probabil era o formă de asta de proto-matriarhat, pentru că bunica mea trebuia cumva să gestioneze ca un conducător de oști o întreagă familie. Și, de fapt, poate ca un șef de trib, să zicem, ca să nu găsim o metaforă militară. E nevoie de foarte multă forță și de foarte multă energie și de foarte multe resurse intelectuale și sufletești să poți să îți împarți viața profesională cu viața privată și să fii părinte unic și să ai grijă ca toți copiii tăi, 3, deci nu un copil, să facă niște facultăți serioase și să-și poată crea o viață confortabilă și într-un mediu foarte onest și cinstit. Deci, cred că bunica mea, da, este Dumnezeul feministelor pentru mine. Da, probabil cumva mi-a anticipat una dintre întrebări. Sunt persoane care spun la un moment dat, aș putea să fiu feministă fără să știu că sunt? Evident! Sigur că da. Nu există un rețetar sau uniform a feministelor. Nu există un ideal tip, așa arată o feministă, așa un manual de bune practici feministe sau un manual de maniere feministe. Nu. Cred că feminismul, dincolo de latura, sigur, ideologică și partea de dimensiune intelectuală sau civică, este grija față de celelalte, față de celelalte femei. Și cred că la fel de feministă este, de pildă, o femeie de la țară, poate chiar analfabetă, care atunci când vede că vecina ei are o problemă sau merge să-și spele covoarele și e mamă singură, se duce cu foarte multă grijă și prezență de spirit, se duce și o ajută. Empatia și grija pot înlocui feminismul despre care noi citim și filozofia feministă, care sigur sunt foarte importante și nu l-aș nega în niciun caz importanța. Însă cred că feminismul acestor femei, care nu știu că sunt feministe, nici n-au auzit de acest cuvânt, e la fel de important ca o directivă europeană pe egalitate de șanse.
Spuneai la un moment dat într-unul dintre editorialele din Adevărul, pentru că da, ești și editorialist, că feminismul nu e niciun teren de joacă pentru niște mințe antrenate, niciun teren de luptă înverșunată împotriva bărbaților, ci e o reconstrucție critică a realității și a proiectelor publice care trebuie să reprezinte o umanitate nesegregată. Cumva din acest punct de vedere, ce înseamnă feminismul ca stil de viață? Strict din perspectiva experienței tale de femeie matură, educată, soție de 2 ani și mamă, cum te-a marcat sau cum te-a ajutat feminismul în evoluția ta profesională, personală? Feminismul mi-a dat o armură intelectuală, în primul rând, și a funcționat excelent în foarte multe contexte în care simțeam că aș putea să fiu minimalizată intelectual, poate chiar discriminată, vulnerabilizată pentru că sunt femei. Am avut tot timpul, n-aș spune că nu e un complex, dar am suferit cumva de sindromul cea mai mică dintr-o cameră. Pentru că profesional vorbind, mi s-a întâmplat de multe ori să fiu în niște contexte în care eram cea mai tânără. Faptul că eram femeie nu m-a ajutat foarte mult, pentru că lumea avea tendința și să mă infantilizeze pe de-o parte și să bagatelizeze puțin ceea ce spuneam. Dacă nu era feminismul, dacă nu erau lecturile feministe în primul rând și apoi exemplele de femei care au reușit foarte bine să spargă niște prejudecăți, eu probabil aș fi fost o fetiță docilă și obedientă, care ar fi tăcut mâlc în anumite contexte și nu ar fi căpătat voce. Deci feminismul mi-a dat voce, pe de-o parte. Pe de altă parte, cred că m-a ajutat, și asta văd abia acum în viața mea profesională, m-a ajutat să nu fiu concurențială cu alte femei într-un mod tâmp și cinic. Pentru că noi suntem crescute foarte concurențial. Femeile internalizează, nu știu, de mici, probabil, și e o explicație aici la nivel psihologic, internalizează faptul că sunt într-o competiție permanentă cu alte femei și că succesul profesional sau împlinirea în viața familială le-ar putea, al altei femei, le-ar priva pe ele de acest lucru. Când, de fapt, nu concurăm, în afară de niște contexte, nu știu, academice sau de concursuri profesionale în care chiar e o concurență, o competiție, în rest, mediul profesional nu prea e o continuă validare și o continuă goană după ai demonstrat celeilalte că ești mai bună decât ea sau a sărbători insuccesul celeilalte. Asta mi se pare cel mai dramatic, de pildă, și am văzut în tot felul de medii, de la corporații, la companii, la în spațiu academic, când insuccesul unei femei este celebrat de celelalte femei. Și asta mi se pare o mare dovadă de lipsă de solidaritate și de, până la urmă, de nefericire personală, dacă cumva nu reușești să, neapărat să te bucure, poate uneori nu te bucură, dar măcar să te lase neutră succesul altei femei. Deci succesul iar mai stilizat. Nou social media exacerbează la maxim această invidie și această lipsă de empatie în zona aceasta. Da, și care nu aduce nimic, nu aduce nimănui absolut, e o situație din care toată lumea pierde absolut. Deci cred că asta cumva a fost lecția feminismului. Și la nivel personal m-a învățat cumva, recunosc, să îmi aleg un partener cu o mare sensibilitate feministă, un aliat, să zicem, al feminismului și să coabităm cumva pașnic într-un aranjament familial în care sarcinile sunt distribuite cât se poate de echitabil, sigur. Acum aș fi complet ipocrită să spun că trăim un feminism în familie, nu este așa, dar cumva să-mi găsesc un partener care în mod cert nu va fi niciodată misogin sau sexist și care își va crește fica
așa cum trebuie să fie crescută o fiică, cu sprijinul integral al tatălui și al, sigur, al mamei, evident. Deci cumva un tată feminist, aș putea să spun. Sună foarte promițător acest echilibru și cred că e un deziderat spre care merită să tindem, măcar să ne gândim la el sau să-l dăm exemplu pentru copiii noștri. Spuneai la un moment dat, într-unul din discursurile tale, că feminismul este, în primul rând, despre acele femei lipsite de voce sau cărora le-a fost anulată vocea din diverse motive și în diverse contexte de viață. Din această perspectivă, cui și la ce folosește feminismul? Da? Oamenii vor să știe, bun, este minunat, este ideal, dar aplicabil în viața de zi cu zi. Unde este această aplicabilitate? Sau cum se întreabă pe elevii din ziua de astăzi, la ce îmi trebuie mie chestia asta? Ce mă ajută? În primul rând, cred că putem să demitizăm puțin povestea asta cu feminismul salonului. Mulți cred că feministele sunt așa niște femei privilegiate care se adună la un ceai simandicos și discută despre problemele altor femei pe care nu le cunosc, cu care nu au nicio legătură și discută pe un ton detașat, delimitat, ce facem noi pentru ele. Nu e chiar așa. Dimpotrivă, sigur, eu de pildă sunt o femeie privilegiată, e limpede. Sunt în mainstream-ul absolut, nu fac parte din nicio minoritate etnică sau religioasă. Sunt o femeie middle class, da? Deci cu un oarecare confort, n-a trebuit să duc lupte suplimentare. Însă, în situația mea, forțând cumva imaginația, poate să fie o tânără dintr-o pătură săracă a României, poate romă, poate cu dizabilitate, poate crescută de mamă, poate orfană, o fată care n-a avut nicio șansă, da? Pe care cumva destinul, hazardul, cinismul vieții, au privat-o de toate aceste șanse. Feminismul e și pentru aceste categorii. E pentru și lupta, de fapt, că despre asta, până la urmă, e o luptă de a transfera nevoile și interesele unor categorii foarte largi de femei pe agenda politică și de a convinge politicienii, că acum vorbim de feminism politic, că există și cetățeni și cetățene, că nu cunosc nici nevoile cetățenilor integral și nici ale cetățenelor cu atât mai mult, că nu au călcat niciodată într-o maternitate de stat în România, să vadă cum este, care e experiența, de fapt, autentică a unei nașteri acolo. Mă refer chiar și la bărbați. Ar fi un exercițiu, eu aș duce fiecare politician din România, să facă un periplu, o primă vizită într-o maternitate de stat, într-o grădiniță de stat, într-o școală dintr-un stat al României, să vadă puțin, de fapt, care e realitatea. Da, e greu să fii legiuitor pentru situații de viață pe care biologic nu ai cum să le trăiești. Dar asta nu înseamnă, așa cum spuneai tu, că nu poți merge, nu te poți deplasa pe teren, să vezi ce se întâmplă și să încerci să înțelegi contextul respectiv. Exact, și nu înseamnă că nu poți măcar asculta vocile care îți fac lobby pentru anumite teme și pentru ca anumite subiecte de care foarte probabil nu ai habar, pentru că, din nou, e vorba și de experiență, e vorba și de lumi diferite, de a fi cumva receptiv la aceste teme. Și cred că feministele din România, cele care fac lobby puternic și care sunt foarte implicate în proteste, care nu sunt niște protestele, toată lumea crede că protestele feministe sunt niște adunări de hipsterițe, da, așa am auzit, și că ne place să ne vedem una cu cealaltă, să ne gratulăm pentru noile izbânde civice. Dar protestele, de fapt, au convins politicieni să introducă teme ca, de pildă, concediul pentru tați. Nu exista. Datorită feministelor, legiuitorii
și-au dat seama că bărbații pot să fie și tați și poate au nevoie acel concediu, nu e doar de maternitate, există și luna tatălui. Lucrul ăsta s-a întâmplat prin lobby feminist. Violența domestică, Convenția de la Istanbul, din care Turcia a ieșit, din păcate, datorită sistemului autocratic al lui Erdogan, e cel mai important instrument de combatere a violenței domestice. România a devenit parte a acestei convenții prin lobby feminist. Sigur că încă nu s-au făcut toate promisiunile, nu s-au respectat toate promisiunile, dar aici nu mai ține neapărat de activitatea feministă, cât chiar de voința politică. Deci sunt teme pe care alimiter nu ai cum să le aduci în spațiu public dacă nu o faci prin voci feministe, prin proteste, prin mișcări civice, prin faptul că foarte multe feministe, deși sunt extraordinar de puternice ca voci ale feminismului, rămân în umbră și preferă să își folosească expertiza asistând politiciene și politicieni, fără a avea niciun soi de ego că a pornit de la ele ideea sau că ele au lucrat înainte pe tema respectivă, ci pur și simplu dau la cheie ca un cadou minunat, dau propuneri legislative, propuneri de politici publice unor politiciene și politicieni care, dacă au suficientă inteligență și empatie, le vor transforma în realitate. Asociindu-și ulterior notorietatea cu legea respectivă. Exact, exact. E un cadou uriaș de construcție imagologică până la urmă, pentru că politica rămâne asociată cu politicianul respectiv, exact. Dar nimeni nu știe de fapt ce muncă de construcție cine a fost anterior. Da. Ce erou anonim a fost în spatele acestei construcții. Exact, da. Există o confuzie pe care eu am sesizat-o în mod frecvent, femei care se dezic cumva de feminism sau au reține spunând, vai, dar eu sunt feminină, nu sunt feminist. De ce există decalajul acesta și tendința de a te refugia în zona asta de feminitate și atât? Dintr-o foarte mare ignoranță sau din înțelegerea parțială a feminismului. Și aici nu e vina femeilor care spun nu sunt feministă. De fapt, în visul meu, în fantezia mea cea mai mare, noi nu ar trebui să fim feministe și feminiști, pentru că societatea ar fi profund echitabilă, nu ar exista discriminări, nu ar exista decalaje de venituri între femei și bărbați, nu ar fi vulnerabilizate femeile și atunci, sigur, n-ar fi nevoie de feministe și feminiști. Doar că mi-e teamă că rămâne o fantezie care nu se va realiza prea curând, mai ales având în vedere valul de conservatorism care străbate România și nu numai, și estul Europei. Cred că există foarte multe feministe extrem de feminine, cred că există și feministe care nu își asumă neapărat feminitatea și nu e nicio problemă în asta. Feminismului s-a reproșat de multe ori că nu e suficient de solidar sau că nu include foarte mult din preocupările și interesele altor minorități, de pildă minorități sexuale, însă nu există o rețetă a feminismului și eu cel puțin din toate, și cunosc foarte multe feministe, n-aș spune despre niciuna că nu e feminină. Acum depinde cum înțelegem feminitatea. Feminitatea pentru mine e forță, e curaj, e inteligență. Dacă o definim așa, cred că toate feministele sunt feminine. Dacă definim feminitatea drept o muză serafică care stă pe umărul autorului și șoptește la ureche și îl influențează așa serafic, repet, gracil, probabil că feministele nu sunt cele mai feminine prezențe. Dar nu cred că e o problemă. Da. Atunci, dacă am reușit să trezim totuși un apetit pentru feminism, pentru cei sau cele care se întreabă cum pot fi sau cum pot deveni feministă? De unde ar trebui să o înceapă?
de la viața lor. Ar trebui să înceapă trezindu-se de dimineață cu o prezență puternică în viața lor, da? Să fii prezentă pur și simplu din T0, din minutul ăla în care deschid ochii și cu atenția la tot ceea ce li se poate întâmpla, de la momente în care se simt discriminată pe stradă, de la contexte în care sunt martore ale unor situații de tipul, nu știu, văd adolescente care sunt vulnerabilizate pe stradă. Deci, practic, asta înseamnă vigilență. De la momentul în care ajung la birou și constată că fie sunt hărțuite, că se întâmplă și asta foarte des. În România există o harta a hărțuirii în spațiu profesional despre care se vorbește foarte, foarte puțin. Deci cumva, cred că nu poți neapărat să devii feministă dacă nu ești atentă la tot ce se întâmplă în jurul tău și la și asta înseamnă inclusiv să ieși din muțenie și din pasivitate și să prinzi voce, iar în momentul în care nu poți să o faci singură, să te aliezi cu alte femei care văd același lucru, constată aceeași nedreptate și lucrurile se schimbă foarte ușor, inclusiv în spațiu profesional. Îmi amintesc la un moment dat un discurs despre, cred că s-a întrerupt puțin de la mine, un discurs despre cum femeile nu reușesc să își manifeste dorințele în spațiu profesional, respectiv un șef întreba femei și bărbați cine e de acord să preiau un task nou care era foarte dificil și pe care, deși femeile respective l-ar fi putut face cu o foarte mare lejeritate pentru că aveau și CV-ul și expertiza de a o face, nu ridicau mâna. Așteptau ca bărbații să o facă. E o situație care se reiterează, care se repetă în foarte multe contexte profesionale. Așteptau cumva să fie numite sau Da, sau invitate, sau poate pur și simplu nu aveau suficientă încredere în ele, deși în mod cert aveau toate datele să ducă task-ul respectiv, sarcina respectivă la îndeplinire, dar nu o făceau pentru că nu aveau suficientă încredere în forțele proprii. Da. Într-o istorie a feminismului pe care sunt sigură că o cunoște destul de bine, crezi că e mai greu să fii feministă sau feministă acum sau la începuturi? E infinit mai ușor acum decât înainte și nu, adică mi s-ar părea cumva o mare nedreptate istorică să intru într-un lamentațiu și într-o retorică a victimizării să spun ce greu ne este nouă. Nu. Acum două secole, femeile își sacrificau enorm. Erau repudiate de tați, erau repudiate de soți, își pierdeau copii, erau torturate. Și asta pentru că își doreau drepturi civile și politice pentru toate femeile. Deci e incomparabilă lupta de acum, care nici măcar nu e o luptă, e mai degrabă o luptă cu alte arme, decât acum nu e simplu nici acum, pentru că poți fi foarte ușor vulnerabilizată și discreditată, minimalizată, redusă la eticheta de feministă și asta e cumva, e un foarte mare pericol. Feministele nu sunt doar feministe, feministele sunt intelectuale publice sau dimpotrivă, sunt femei care își duc profesiile lor cu foarte multă abnegație și profesionist, sunt mame, sunt soții, sunt partenere, au preocupări intelectuale, dar nu sunt doar feministe. Reducționismul ăsta, de fapt, mi se pare periculos când atașăm o etichetă și nu mai vedem nimic dincolo de ea. Deci, da, e mult mai ușor acum să fii feministă și cumva cred că e o datorie morală, aș putea să spun, de a omagia moștenirea feministă. Există o sintagmă care mie îmi place foarte mult, dar e dureroasă. Noi suntem, de fapt, strănepoatele feministelor care au ars pe rug. Noi nu ardem pe rug, din fericire, și e o istorie prietenoasă, din ce în ce mai prietenoasă cu femei, însă avem parte de alte forme de înfierări și de alte forme de
de critică și de discreditare la care trebuie să facem față, care evident nu se compară cu traumele și luptele pe care le-au purtat de-a lungul secolelor feministele sau cele care, fără să știe că sunt feministe, au scris istoria feministă. Care trebuie să le onorăm și să le purtăm recunoștința pentru că nimic nu a căzut din cer. Unora așa li se pare că lucrurile astea au fost așa dintotdeauna și că ce așa mare agitație pentru niște lucruri care sunt pur și simplu. Ei, ele nu au fost pur și simplu, ci au fost niște sacrificii uriașe, exact cum ai povestit tu. Pentru că ne apropiem de finalul discuției noastre, te-aș invita ca dintre multele mituri cu care te-ai confruntat tu despre ceea ce înseamnă feminismul, să alegi unul și să-l și demontezi. Sunt atâtea, aș putea să enumăr așa foarte sintetic câteva. Feministele sunt neadaptate, feministele au probleme emoționale din copilărie, au relații conflictuale cu tații, au relații complicate cu bărbații, sunt mame denaturate, au o anumită frigiditate, au probleme cu alte, în fine, sunt concurențiale, foarte concurențiale și de fapt sunt nesolidare cu alte femei, iar asta, feminismul e un apanaj mai degrabă. Cred că o să aleg cel cu mame denaturate, pentru că mi se pare că e cel mai dureros, culmea, dintre toate. Există o presiune foarte mare a maternității în general în societate. Trebuie să fii mamă pentru că așa spune societatea. Eu însă mi-am simțit că se făcea un pressing foarte subtil când m-am apropiat de 30 de ani, că ar fi cazul să devin mamă. Sigur că feminismul e o... În afară de cele care au o activitate feministă respectiv, lucrează în ONG-uri feministe și e admirabil lucrul ăsta. Deci sunt remunerate pentru munca lor. Feminismul este o activitate extra pentru foarte multe. E o dimensiune a vieții lor. Pe lângă munca de birou, pe lângă viața de familie, munca de birou spun generic, poate să fie orice, pe lângă profesie, da? Pe lângă profesie și familie există și dimensiunea feministă. Sigur că nu toată lumea are foarte mult timp să o facă. Sigur că înseamnă renunțări. Înseamnă inclusiv renunțări în momentul în care ai de ales între a merge la un protest feminist și a sta cu copilul tău. Dar asta în niciun caz nu te face o mamă denaturată. Inclusiv sintagma, eu n-am auzit niciodată spun pe cineva este un tată denaturat. Deși, slavă Domnului, există foarte mulți tați care sunt niște tați lamentabili. Cum există și mame care nu sunt neapărat făcute pentru asta, există și tați lamentabili. Dar tată denaturat e un exotism. Nici n-am auzit sintagma. Feminismul e de fapt o grijă și pentru copiii noștri, chiar dacă sunt fete, chiar dacă sunt băieți, indiferent de genul lor, pentru că ne dorim o societate inclusivă și o societate în care nu există vulnerabilizare și discriminare. Deci cumva timpul pe care o mamă feministă îl împarte între feminism și copil și sigur maternitate, îi aduce beneficii și copilului ei. Așa că nu există, feministele nu sunt mame denaturate. Mai mult decât atât, există și, eu am simțit asta de multe ori, culmea, bărbații îmi reproșau asta, îmi spuneau nu ai voie să te pronunți pe teme legate de maternitate pentru că nu ești mamă. Eu nu cred în asta. Mie mi se pare un reducționism uluitor să spui că nu te poți pronunța sau nu poți să ai o afinitate față de o temă pentru că nu ai experiența respectivă. Și cred că multe feministe trăiesc cu această traumă. De o cruzime până la urmă, da. să faci o asemenea diferențiere. Da, da. Și împărțirea asta, segregare între mame și non-mame, e absolut exact ce spunea eu. E o cruzime teribilă. Deci feministele nu sunt mame denaturate, ca să revin la mitul care probabil e cel mai dureros în privința feministelor.
Și acum vorbești și din postura de mamă, deci ai legitimitatea. Da, cum ar spune, da, da, sunt îndreptățită. Legitimitatea asigurată, da, da. Da. Și așa ca o încheiere, cum se roagă totuși o feministă pentru cei care nu au asistat la discursul TEDx, dar pe care îl pot vedea pe YouTube? Da, e un discurs care mie mi-e foarte drag așa retrospectiv, dar care a ostilizat foarte multă lume. Sunt niște comentarii absolut năucitoare acolo. Sigur, nu sunt singura, în general, feministele din România și nu numai. De fapt, feministele trebuie să lupte și cu zona asta de sarcasm și de critică. O feministă se roagă la un Dumnezeu, oricare ar fi acela, Allah, orice entitate divină, poate chiar femeie, cine știe. Mi-ar plăcea ca Dumnezeu să fie mamă, de pildă. Eu așa mi-l imaginez, o mamă uriașă, pentru că are o abordare maternă și a creat o lume așa cum fiecare mamă sau fiecare femeie reușește cumva prin ceea ce face să creeze o lume. Deci cred că ruga mea era, Dumnezeu, sper să fii feminist. Încă mă rog să fie feminist Dumnezeu sau orice forță superioară care ne guvernează. Și pare că și noi trebuie să facem partea noastră ca Dumnezeu să fie feminist. Deci fiecare își duce cumva misia. Îți mulțumesc tare mult, Roxana Dumitrache, pentru aceste răspunsuri sincere și despre nonșalanța și dezinvoltura cu care vorbești despre feminism la o vârstă atât de tânără, când ai atât de multă viață în față. Sper să... Eu una, văzându-te de departe, te admir, am dat admirația pentru ceea ce faci și optimismul că în toată cariera ta și în toată evoluția ta personală și profesională vei aplica tot ceea ce spui. Deja aplici. Îți mulțumesc încă o dată pentru acest interviu din seria interviurilor Feminism pe Bune, un proiect editorial marca Tudor Communication, așa cum vă spuneam la început. Vă aștept cu întrebări și cu propuneri de noi invitați pentru edițiile următoare. Pe curând!